Ventilatorul nearomic, aici e vorba de... Nu vreau să mă știu ce rufele, bă, și... Vezi, ia cu Dumnezeu, Dumnezeu și o cu dracu după aia, uite. Nu, nu. Ei, nearomic, nu așa să zici. Aoleu, mi-a dat în cârmă. Mergi cu doamna, rămâne cu mine. Așa se zice, o zis, că mai nou acum o zis că mergi cu doamna, rămâne cu mine. Așa am zis, da. Așa se zice mai nou. Da. Înțelegi? Te faci, frate, cu ciobanul. Eu iau ciobanul, știi, vâta. Era să zic altceva, dar după aia mi-am dat seama. Ce filmează acolo, ce problema? Hai dreptul să mici orice. Da, vezi că matale, dacă e ciobanul, le e cu tăcubătă. Nu te zici de mine! Și cu tăcubătă. Bă, nu mă le cu bătărie, cu brânză, cu tot. Da, Teo, Hai, spune pauză. Hai, că am o post.